Короче, mă duc eu vineri seara, la ora 10, așa, 22. Și lași mașina la parcare. Iau, o parchez, vine și o spune, ia busul, e 40 de lei sutca. Zic, bun, хорошо. Zic, eu vin duminică dimineața și îl iau. Și mai chit atunci cu tine. Ok, tăiat normal, mașina sub pază, eu încrezut, mă sui la autocar și mă duc la București. Mă duc, îmi fac chestiile. Am avut de dat un examen. Păi l-am dat, l-am susținut. Păi, mergem mai devreme, da? Mă rog, ne-am luat așa comandă, așa a fost. Și venind înapoi cu autocarul de la ora 22 00 în ziua de sâmbătă și ajungând la Chișinău duminică la ora 7 mă duc să-i iau mașina la parcare. Păi noroc, îi dau omului 80 de lei, dar el se uită așa, de ce îmi dai tu aici? Pentru parcare, băi, domnule, cum? Ce-ți dau? La mine, dar tu ai adus-o de vineri și ai luat-o duminică, ai 3 zile. Păi stai, iuleacă, la care școală e învățată-i? El nu vrea la опережение. Păi tu, omule, vineri, 22, sâmbătă 22, ai 100, duminică 22, ai 200. Eu n-am ajuns la 22, eu am venit duminică dimineață. Care voi 300? Fățați-i, eu numărau-i băieții. Și băieți, slava Domnul moșneagul, bătrânei. Eu cred că el e tupoi și hitrajopăi. Aici alt variant noi.